Știai că cele mai multe boli care se somatizează la nivelul corpului fizic își găsesc o bârșie în gândurile negative, necontrolate? Ne-am format cu timpul impresia falsă că aceste gânduri nu au nicio importanță în viața noastră. Însă aceste gânduri negative, necontrolate, creează dezechilibru la nivelul emoțional, iar prin repetiția emoțiilor negative se materializează declanșând boli la nivelul corpului fizic. Aceste gânduri negative provin de la sistemul de apărare al subconștientului, dar foarte multe dintre acestea nu ne aparțin. Calitatea acestor gânduri aparent incontrolabile este în strânsă legătură cu nivelul de frecvență vibratorie. Din fericire, s-au descoperit noi sisteme psihologice de impresionare a subconștientului în vederea vindecării acestor boli fizice psihosomatice. Cea mai relevantă modalitate rămâne hipnoza terapeutică, dar un efect impresionant o are și tratamentul cu meditație ghidată personalizată pentru cei mai sceptici în privința hipnozei. Dacă te-ai hotărât să faci pasul către vindecare, către evoluția ta spirituală, atunci intră pe site-ul Grija Sinelui, unde poți găsi câteva meditații ghidate personalizate, iar pe pagina de Facebook poți găsi și câteva sesiuni de hipnoză terapeutică. Ține minte că planeta continuă să se învârtă indiferent de alegerile pe care le faci.